Până în timpurile moderne, pământul a constituit baza vieții. Oamenii, în marea lor majoritate, trăiau de pe urma cultivării pământului și mureau dacă nu se făceau recolte. Aceasta este povestea lor. Din preistorie și până în secolul al XIX-lea, cultivarea pământului a fost principalul mijloc de subzistență al populațiilor de pretutindeni. Munca țăranului varia în funcție de anotimp, de loc și de climă. În Europa de Sud, de pildă, verile fierbinți și iernile blânde permiteau ca munca să continue tot timpul anului și să determine culturile, precum cele de măslin și cele de viță de vie. Pentru țăranii din părțile nordice ale Europei, alegerea culturilor era mult mai limitată. Viața fiecărui țăran cuprindea o serie întreagă de activități. Unii lucrau doar pământul, dar alții își petreceau timpul și cu meșteșuguri precum țesutul, tâmplăria, fabricarea berii și olăritul. În zonele împădurite, tăiau copaci, făceau garduri și ardeau lemn pentru mangal. La țărmul mării, mulți combinau cultivarea pământului cu pescuitul. Familia muncea ca o comunitate. Când bărbații erau ocupați în altă parte, nevestele și fiicele întrețineau gospodăria, îngrijau vitele, hrăneau păsările, mânau porci în pădure la păscut, adunau lemne și făceau unt și brânză în lăptărie. Femeile munceau și pe câmp, la corvoade precum sfărâmarea cu maiul a bulgărilor de pământ. Întregeau veniturile familiei torcând lâna, făcând dantele sau împletind coșuri din nuiele. Iarna, unele munci suplimentare, poate în vreun sat vecin, erau foarte apreciate. Copiii ajutau și ei la munca câmpului și adesea plecau de acasă la o vârstă fragedă pentru a se angaja ca servitori sau ucenici la oraș. Nivelul de trai varia mult în funcție de natura agriculturii, fertilitatea solului și existența unor ocupații alternative. Clima caldă din sudul Europei reducea nevoia de haine și de încălzire. Zilele de iarnă erau mai lungi și casele puteau fi mai simple. Multe case țărănești din Spania, Italia și Grecia nu au avut până târziu geamuri la ferestre. Vechile case cu o cameră sau două, din lemn, chirpici, din șipci de lemn tencuite sau din alte materiale locale, aveau să fie înlocuite de structuri permanente din bârne de lemn, piatră sau cărămidă. Casele au devenit mai elaborate, cu bucătărie și lăptărie, cu un etaj superior pentru dormit sau pentru depozitarea grânelor, a brânzei sau a lânii. În unele regiuni însă, continua să existe casa lungă, o locuință cu un singur nivel, în care familia și vitele locuiau sub același acoperiș. Celia Fiennes, o doamnă de familie bună ce călătorea în nordul Angliei pe la sfârșitul secolului al XVII-lea, a descris o casă țărănească. Citez: "Am fost nevoită să înnoptez într-o casă amărâtă, deschisă până sus la acoperișul de paie, fără despărțituri în afară de niște garduri. Stăpâna casei mi-a adus cele mai bune cearșafuri care să le apere pe ale mele de păturile ei jegoase. Dar nu s-a lipit somnul de mine, ard turbă, iar coșurile lor sunt un soi de tuburi sau tunele deschise prin care iese fumul." Am încheiat citatul. Pâinea era adeseori făcută din cereale ieftine, precum orzul, ovăzul sau secara. În Asia, orezul a rămas până azi principalul aliment. Aprovizionarea cu combustibil era foarte importantă. Lemnul ieftin și cărbunele permiteau mai multe feluri de mâncare caldă și mai puțină folosire în comun a sobelor de gătit. Gospodinele schimbau între ele rețetele. Acestea erau ținute în registrele cu socoteli, în care se pot citi astfel de exemple: fasole de la doamna Wells sau tușa Claves, rețetă pentru falcă de porc. Se foloseau foarte multe produse ce se puteau culege din păduri, de pe izlazul comunal, din râuri sau din apa mării. Fructele de mare, precum calamarul sau stridiile, erau consumate în locurile în care se găseau din abundență. Cultura cartofului, care a început să se răspândească la începutul secolului al XIX-lea în Europa, a fost o inovație importantă, oferind o alternativă nutritivă la pâine, care putea fi scumpă după o recoltă săracă. Bunăstarea familiei depindea de starea de sănătate. O boală prelungită, un accident grav sau moartea prematură a soțului sau a soției era un adevărat dezastru. Țăranii trebuiau să se bizuie pe leacuri din popor și viețile lor erau adesea scurte.
Zonele mlăștinoase aveau proasta reputație de a fi bântuite de malarie. Daniel Defoe, în vizită în regiunile joase din sud-estul Angliei, relata că țăranii își luau nevestele din ținuturile muntoase și tinerele, care se îmbolnăveau o dată sau de 2 ori de friguri, a rare ori trăiau mai mult de un an după aceea. Se întâmpla des să întâlnești bărbați care au avut de la 5 sau 6 până la 14 sau 15 neveste. În Evul Mediu, țăranii europeni erau în marea lor majoritate șerpi, deținând pământ în schimbul unor servicii datorate stăpânului moșiei. Acestea puteau fi oneroase, impunându-i țăranului să muncească 2 sau 3 zile pe săptămână pe moșia stăpânului și să ajute și la vremea recoltei, să-i transporte produsele și să ofere daruri de sărbători, precum ouă de Paști și un clapon gras de Crăciun. Țăranul era de asemenea obligat să-și macine grânele la moara stăpânului și să-și stoarcă struguri la teascul lui. Țăranului și familiei lui le era interzis să părăsească domeniul fără permisiunea stăpânului. Cu timpul, aceste obligații au dispărut datorită schimbării condițiilor economice, cu toate că șerbia a supraviețuit în țări ca Rusia până către sfârșitul secolului al XIX-lea. În Anglia, moșierii au considerat mai practic și eficient să perceapă o arendă în bani decât în natură. Țăranul șerb a devenit țăran care lucra în parte, cu toate că în unele districte au fost întotdeauna mici proprietari de pământ liberi. Unii dintre ei au prosperat și au devenit fermieri pe scară largă. Statutul sărăcimii agricole s-a schimbat radical datorită Revoluției Agrare, care a început în secolul al XVII-lea. A fost un proces îndelungat de inovații în cultivarea pământului, creșterea vitelor, introducerea canalizării, folosirea îngrășămintelor artificiale, însoțite de cultivarea fostelor terenuri virane și schimbări în structura agriculturii. Câmpiile deschise și izlazurile, baza vechiului sistem de agricultură comunală, au fost îngrădite, apărând modelul modern de ferme deținute de particulari. Modernizarea agriculturii a fost o consecință a creșterii rapide a populației și a dezvoltării orașelor la sfârșitul secolului al XVIII-lea și în secolul al XIX-lea în Europa. Câștigurile economice au fost indiscutabile, dar consecințele sociale s-au dovedit uneori dezastruoase. Unii țărani și-au pierdut pământul și au ajuns salahori în agricultură sau în industrie. Alții au emigrat, mai ales în Statele Unite. Mânarea cartofilor, care la mijlocul decenului al V-lea, al secolului al XIX-lea, a răspândit foametea și mizeria în nordul Europei și mai ales în Irlanda, împreună cu schimbările intervenite în agricultură și cu creșterea populației, au exercitat presiuni irezistibile asupra oamenilor, determinându-i să caute pământ ieftin și o nouă viață în alte părți. Cei rămași au fost nevoiți să se adapteze importanței din ce în ce mai mici deținute de agricultură pe plan național. Fostul țăran, dacă a avut noroc, a intrat în rândurile fermierilor avuți. Altfel, a rămas muncitor agricultor lipsit de pământ. Deși avea să se bucure de mai mult respect în calitate de profesionist în agricultura mecanizată și făcută pe baze științifice și cu timpul mai bine remunerat pentru lucrul efectuat.